mâinile nu sunt puse întotdeauna corect, dar e mult mai sigură. Ana Borgras, ea este campioană europeană la Bârna în 2008 la Clermont-Ferrand, în trecerea de juniore, bine după o accidentare. Nota aceasta este pentru Racea la sărituri, să o vedem pe Borgras la paralele. A fost un ștal de rân apropiat, o roată liberă cu trecere pe bara mare. A trecut cu bine de prima desprindere, lucrează frumos. Aici o ușoară depărtare de picioare. Totul trebuie executat în elan, fără oprire. Dublu întins la coborâre, frumos aterizat. Aterizarea este cea care te aduce o zecime, două în plus, pentru că ia ochii. 14.350, prima săritură, Amelia Racea. Urmează cea de-a doua execuție.